Viața m-a învățat că nu tot ce strălucește rămâne, că oamenii vin, spun rămân, dar dispar ca fumul din haine. Nopți în apartament, lumină rece pe pereți, și eu cu gânduri grele pe care nu le explic la băieți. Viața m-a învățat pe străzi pustii, că uneori te iubesc e doar ceva ce auzi târziu și telefonul sună, dar nu e cine aștept. Și în tăcerea asta înveți ce înseamnă să fii perfect. Viața m-a învățat că tot se schimbă într-o clipă. Azi e totul lângă tine, mâine e doar o risipă. Și nu mai cred în promisiuni scrise pe aer, că se rup ușor când vântul le ia fără să întrebe. Și merg prin oraș, luminii reci, aceeași scenă, inimi care se aprind și dispar fără problemă. Am învățat să nu mai aleg după nimeni, că cine vrea rămâne chiar și când nu mai e liniște în mine. Viața m-a învățat să nu mai sper prea mult, că unele iubiri se nasc frumos și mor brusc. Viața m-a învățat în loc fără răspuns, că tot ce pierzi te face mai rece, dar mai profund. Și totuși mai stau uneori pe balcon la 2 noaptea, cu muzică joasă și mintea mea care întreabă viața. De ce oamenii buni pleacă primii din poveste? Și de ce doare mai tare e ce nu se spune? Viața m-a învățat că nu e nimic stabil, că iubirea vine tare, dar pleacă subtil. Și dacă mai cred în ceva e în mine acum, că restul sunt umbre pe același drum. Viața m-a învățat